Dacă toată lumea știe care este tradiția de Paștele Morților, la creștinii ortodoxi în Arad există și o altă tradiție care ține tot de pomenirea morților. Ea se întâmplă nu în Duminica Tomii, ci a doua zi, lunea după Duminica Tomii, și aparține comunității romilor. Dacă vreți să vedeți ce s-a întâmplat, cum își cinstesc romii pe cei care au plecat dintre ei, urmăriți materialul care urmează. Și anul acesta, în lunea de după Duminica Paștelor Morților, romii din Arad s-au adunat cu sutele în cimitirul Pomenirea pentru a-și comemora morții așa cum știu ei. Au adus muzică, grătare, băutură și au dat de pomană. Este tradiție că se pună pomană, pentru că aici e mort bunicul și bunica mea, și punem pomană și lumea se strânge, că e obișnuită, că la țigani se face grătare, de toate felurile. În fiecare an se întâmplă asta? În fiecare an. Și e totdeauna a doua zi după Paște? Da, sigur. Aici e Paște și se dă de pomană și numele lui Dumnezeu, că sunt alții și pocăiți. Deci mâncare și băutură pe gratis. La toată lumea care vine? La toată lumea. Deși acest mod de pomenire a morților nu cadrează deloc cu specificul unui asemenea loc și cu liniștea pioasă care domnește de obicei în cimitire, reprezentanții administrației acceptă această manifestare. O fac în liniște, o fac în... și e un obicei al dânșilor. În rest, noi nicio. Spuneați că au și promis că... Fac curățenie după, sigur că da, fac curățenie după ce își termină dânșii, să zic așa, de dat pomana. Trebuie spus că au existat și reclamații. Cetățenii din cartierul învecinat, Alfa, s-au declarat revoltați pentru că au văzut romi care au distrus gardul cimitirului pentru a ajunge mai repede la locul de desfășurare a ospățului, fără să mai fie nevoiți să ocolească pe la poarta principală.